Bună dimineața! Este ziua 12. Haideți să vedem dacă cum stăm cu greutatea. Avem 120 în cap. Piciorușul e mai bine și ne apucăm să ne continuăm ziua. Până acum am pregătit o serie de acte. Mă apuc sper că nu se vede mai nimic. Așa, îmi pregătesc o serie de acte acum pentru că urmează să-mi depun toate actele la un loc de muncă. Nu știu, devine interesant așa, sunt destul de nerăbdător, sunt curios cum o să fie. Eu îmi schimb cariera la 180 de grade. Din partea de IT, infrastructura IT, trec în partea de drept, de juridic. Probabil că o să îmi placă mult mai mult sau o să mă simt mult mai în largul meu. O să vedem. Până atunci am o grămadă de acte de făcut. Mi-am terminat CV-ul să mi-l completez. Mi-am adaptat, mi-am făcut update la CV, cum s-ar spune. Mai am să-mi scot cazierul, dar asta trebuie să mă duc la poliție după el. Și o adeverință medicală că sunt apt de muncă. Cam asta mi-ar mai lipsi. Până în alta o să-mi fac o cafeluță. Bună dimineața din nou! Am plecat de acasă. Mergem la birou. Sunt câțiva colegi. Suntem în 2 februarie astăzi. Bineînțeles că îmi dă mașina o eroare, dar trecem peste asta. Sunt câțiva colegi la birou. Și fiind ultimele mele zile, mă gândesc să-i vizitez. Nu eram astăzi în program. În mod normal trebuia să fiu remote. Dar o să mă duc la muncă. Și mai mult, dacă tot ei mereu mă așteptau cu cafeluța, am zis, bă, de data asta o să-i aștept eu cu cafeluța. De fapt nu-i aștept, mă duc peste ei cu cafeluța. Că deja este 2 ceasul. N-am mâncat nimic astăzi, nu cred că o să mănânc ceva, că nu mi-e foame, momentan. Dacă o să fie foame mai preseară, mai vedem. Ideea este că mai durează cred că o să avem o zi sau 2 și începem să ne revenim după weekend. Ca idee, da, weekendul ăsta, care a fost situația? Odată am avut un efort fizic destul de mare și am mâncat oarecum mai mult decât aș fi vrut, asta în mod clar. Deci am mâncat, chiar dacă mi-a fost poftă, am mâncat ca, am făcut grătare, mâncarea a fost bună la munte, dar nu e o problemă, adică nu ne dă peste cap cu nimic parcursul lucrurilor. Mi-am terminat și de trimis toate documentațiile, exact cum vă spuneam de dimineață. Am trimis documentațiile către noul post unde o să mă angajez. Ce facem cu videoclipul acela? Eu încerc, fac tot posibilul astăzi să-l termin. Să termin și clipul din weekend. Acum trebuie să vedem cum ne gestionăm timpul. Mai este și ziua nepoțelului meu, face 1 an. Yay! Și trebuie să mergem pe la ei, trebuie să vedem care e treaba. Face 1 an. Gata, urcăm cu liftul. Nu o să-mi fie doar prea mult de liftul ăsta. Am luat aici cafeluțele. Laptopul încă că mai avem chef să mai lucrăm ceva. Și cam asta este. Bună seara! Am plecat, acum mergem spre surioara mea. Nepoțelul meu face 1 an. E deja 7 seara, n-am mâncat nimic, dar sincer mi-e cam foame. Deci o să văd ce găsesc de mâncare pe la surioara mea. Poate a făcut ceva bun de... Bă, să iese cam greu. Hai, m-am descurcat, ce vorbești? Forță! Am băgat niște benzinucă. Și așa, și cum spuneam, mă duc să văd ce găsesc. Să vedem ce are sora mea acolo pregătit de păpică. Să sperăm că a făcut chestii mai sănătoase. Bine, sora mea oricum face mâncare sănătoasă, deci n-ar trebui să-mi fac griji, dar mi-e fomică, într-adevăr. N-am mâncat nimic toată ziua, am băut decât o cafea. Și deja 7 seara. Ieri n-am mâncat la fel, n-am mâncat nimic decât felia aia de chec. Deci, nu. Ar trebui totuși să mănânc ceva.
Și după, cred că o să mă duc să spăl mașinuța un pic, că s-a cam murdărit. Cam asta e. Gata, m-am întors de la ziua nepoțelului, dar n-am mâncat toată ziua, dar am mâncat 2 felii de pizza și o feliuță de tort. Cam câte calorii or fi? 2 felii de pizza ar trebui să fie, cred că vreo 500. Iar felia de tort cred că are și vreo 250. Deci am avut un total probabil de vreo 700 și ceva, doar că nu ar fi o problemă că am mâncat 700 de calorii, dar am mâncat foarte mulți carbohidrați. Aici ar fi problemuța. Dar până la urmă nu mănânc în fiecare zi, deci a fost ok. Nu știm cât ne afectează la cântar, vom vedea. Oricum nu am exagerat ceva, adică am mâncat gen normal, nu pot să spun că am făcut un exces. Doar că într-un proces de slăbire nu trebuie să existe lucruri de genul ăsta. Dar sunt sigur că o să recuperăm și o să fim în forță. Eu acum mă duc acasă. Trebuie să-mi pregătesc treburile pentru mâine. Mă apuc să termin și clipul cu weekendul la schi. Să mă apuc de el odată și să fie gata. Și vedem ce mai facem. Mai vedem ce se mai întâmplă până de seara. Ne facem un ceiuț ca de obicei. Și cam asta ar fi în mare.